No, bun, să fac lume și bine v-am regăsit la un nou episod de Skywars. Deci o să dată jucăm play.com.ro în mapa Icelands și da, jucăm cu contul meu vechi, Rustis. Pentru că cu Suzuki nu pot să intru, pentru că nu mă întrebați. Nici eu nu știu de ce nu pot să intru cu Suzuki. Aici avem ce faceți, aici pac. La casă. Cred că se merg la mine. Am jucat meciul trecut. Am jucat un meci. Meciul trecut. L-am spart pe un băiat cu narcă. Problema e că eu n-am mai intrat de mult cu este și jos. Chest, buți. Ce-mi trebuie la o cască de diamond. Bun, și să nu-mi ziceți că eu sunt prea nebun, că mă bag așa, ca retardat. Asta deabă că sparg. Vreau puțin de la... Hai să-mi bag. Bun, am murit ca un ratat. Am jucat până am lag, dar nu înțeleg de ce. Și nu știu cum voi posta acest episod. Deci dați jucând mapa acolo. Și uitați mi-am kit-ul. Hai, dacă mă întrebați, am kit de începător. Care e bun și ăla. Foarte mult un pic de armură. Na. Nu știu. Ce? A venit o vecină de-a mea să mă întrebe unde e bunica mea. Și am zis că nu știu. Am zis că nu mă interesează unde e bunica mea. Nu, dar cu ceva n-am jucat. Bă, era să mă rog cu băiatul ăla.
Jocul se sfârșește peste 5 minute. Da, mult. Bun lume, deci ca să nu mai lungesc acest episod pentru că nu voi câștiga deloc. Cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați, lăsați în comentarii cum aveam scară și ne vedem în viitoare. Pa, pa! De ce am intrat într-un aici? Dar nu am. Pa!